nicio treabă. Nicio treabă. Nu mă râzi. Bă, bombonică, nu mă râzi. Spune-mi de ce râzi, că eu acum eu te iau la întrebări. Tu să-mi răspunzi mie de ce nu dormi. Spune-mi. Parfumul este aici, capacul este aici sus. O să îl iau, pentru că brandul de asemenea au trecut foarte multe detalii pe site pentru acest parfum. Până se adună haine de pus sus, o să așez așa frumos recipientele astea pentru apă, ceai. Bine de cadou. Am făcut-o de data asta de me, Oriflame și Pepco. Vai! Ce-i cu gălăgia asta, mama? Ce-i cu atâta gălăgie? Ha? Cu cine argumentezi? Ha? Vai, serios? Serios? Hai, povestește! Povestește! Da, povestește, mama, povestește! Povestește! Da, mama, zoacă-te, zoacă-te! Vai, dar cât vorbești, mama! Ai, cât vorbește fata mea! Vai, cât vorbește fata mea! Bună dimineața! Noi ne-am trezit de ceva timp, ne-am aranjat, ne-am spălat, ne-am făcut frumoase, ne-am băut din cafeluță, am pus-o pe Bebelină să vorbească cu iepurașul. Nu mai poate, toată ziua vorbește când nu doarme, toată ziua vrea să aibă activitate, așa ceva. Auziți-o, auziți-o. Nu mai poate, dragul ei, deci toată ziua vrea activitate. Fetița asta cred că o să fie un copil care, dacă nu faci nimic cu el, moare de plictiseală. Deci tot timpul bată din mâini, din picioare, vrea activitate, să vorbească cu cineva și nu putem noi tot timpul, că eu acum trebuie să mă pregătesc, spre exemplu, și aș vrea să plec și în oraș, prin Pepco, să cumpăr câte ceva, prin zona Decathlon, vedem, și trebuie să mă pregătesc să ies și am pus-o în pătuț cu o jucărie deasupra pătuțului, suspendată deasupra pătuțului, și ea vorbește cu jucăria și dă așa cu mânuțele, câteodată o și prinde cu degețelele. Are 2 luni și ceva și reușește să prinde cu degetele. Asta este ceva wow, pentru că e un bebeluș puternic care are, nu știu cum să zic, simțul ăsta al atingerii. Prinde foarte tare și lasă destul de greu. Dacă vreau să o iau din pătuț și a prins păturiță sau ceva, o ridic cu păturiță, credeți-mă. O să vă las un cadru cu ea foarte fericită, să văd dacă reușesc să filmez acum bine, dacă nu vă las că am filmat deja. Și nu știu, trebuie să prind momentul, că dacă mă vede cu telefonul tace și atunci trebuie să prind momentul să filmez. Mă fac un ruj și înainte de a vă lăsa cadrul și a mă duce în oraș, aș vrea să vă arăt un pachet pe care l-am primit ieri. L-a scos sora mea când am putut să ies și vă explic despre ce e vorba. E vorba despre un parfum, dar înainte de a ne începe ziua o să-l filmez și o să mă bucur de unboxing, pentru că nu l-am deschis. Stai să vi-l arăt. Cam așa arată, l-am primit din Germania și este un pachet de PR. O să îl filmez în momentele următoare, dar trebuie neapărat să
fac ceva cu Bebelina. A zis soțul că vrea să o ducă pe afară și el se pregătește să o ducă pe afară, să se bucure de natură și să-i mai scadă din energie, pentru că este full option fetița mea și doarme foarte greu dacă e plină de energie. Cred că de-abia m-au auzit pe mine. Este un sentiment foarte plăcut să aud pe ea vorbind. Este ceva ce îmi crește inima, pur și simplu. Vă las, mă pregătesc în continuare și vă arăt și pachetul despre care spuneam. Mă, drăguța mea! O, Doamne! O, Doamne, vorbește că e burașul. Vă dați seama dacă erau 2-3 copii din aceștia acum în casă? Nebunie, nebunie. Are 2 luni și aproape 2 săptămâni. Aici am parfumul despre care vă spuneam și vreau să îl deschid alături de voi. Vreau să am bucuria asta a deschiderii coletului împreună cu voi aici pe cameră. Este un parfum creat de un brand nou pe piață, tocmai din China adus, și să știți că la mine a ajuns în aproximativ 2 săptămâni, ceea ce este foarte bine. L-am primit din poșta din Germania și a ajuns în România, a stat câteva zile la vamă, după care am primit aviz să merg la poștă să-l ridic. Totul bine și frumos, a decurs, să zic, simplu tot procesul. Am fost la poșta de unde aparțin eu, l-am ridicat și uite, sunt în posesia parfumului. Eu știu ce parfum am primit pentru că cei cu care fac această colaborare mi-au dat la alegere să-mi aleg eu un parfum și m-am uitat așa la note. Am vrut să fie ceva mai diferit față de ce am și am ales un parfum, zic eu, destul de altceva față de ce am eu în colecție. Și nu am o colecție foarte mare de parfumuri, ați văzut că îmi plac parfumurile, iubesc mirosurile frumoase, mirosurile care te întorc în timp sau care îți aduc aminte de ceva anume. Îmi place când mă duc în vacanță să mă fac cu un parfum și de fiecare dată când mă dau cu parfumul respectiv îmi amintesc de momente din vacanță, sau acum, de exemplu, când miros parfumuri din copilărie, mi-aduc aminte de momente din copilărie și tot așa. Parfumul cumva nu este doar o combinație de note frumoase, florale sau fructate sau condimentate și atât, ceva ce miroase frumos, ci este și un moment al vieții, dacă pot să mai exprim așa. Am scos din cutie coletul, arată foarte bine și vine ambalat în bule de aer ca să nu se spargă și îmi place tare mult cum se prezintă cutia. Vedeți că este așa neagră, strălucitoare cumva. O să vă aduc și pe voi mai aproape să vedeți despre ce este vorba. Acesta este parfumul, este unul foarte mare și, după cum se vede, e ambalat foarte bine. Brandul nou pe piață lansat este acesta, Chic sau Chico, dar să știți că livrează în toată Europa, chiar și în America, în Asia, și o să vă las site-ul lor în descriere ca să intrați să vedeți despre ce este vorba, iar parfumul pe care l-am ales eu este Mountain Rain și mi-a sunat foarte bine numele când l-am văzut, pentru că m-a dus cu gândul la o cabană în vârf de munte pe timp de ploaie sau aerul de pe munte înainte de ploaie sau după ploaie. Așa că abia aștept să-l deschid și să văd despre ce este vorba. Are 100 de mililitri și este apă de parfum. Așa, o să vă las atât site-ul în descriere cât și parfumul, pentru că poate vreți să citiți mai multe detalii despre parfum. Tararararam. Ce drăguț! Am pe spatele cutiei notele parfumului, vedeți aici, așa că le putem citi direct de acolo. Dar hai să vedem mai degrabă cum arată parfumul. Cutia este una foarte superbă, e țeapănă, e ok lucrată, e și texturată, după cum se vede, super, super îmi place, și se deschide așa.
O carte de vizită. O carte de vizită cu instrucțiuni de folosire. Am aici pe spate instrucțiunile de folosire și câteva detalii despre brand. Toate creațiile brandului sunt unic create. Detalii foarte drăguțe de altfel pe această carte de vizită. Înăuntru am și parfumul care arată surprinzător de bine, pentru că am văzut și la ei pe site sticluța. E o sticluță unică, după cum se vede, cumva translucidă, îmi place tare mult. Și designul și capacul, dacă vedeți, parfumul este aici, capacul este aici sus. O să îl iau. Am încă un pliant micuț cu un mic motou. Erou în caracterul tău. Frumos, frumos, frumos. Și aici este și parfumul. V-am spus, este la 100 de mililitri. Vine foarte frumos ambalat, după cum ați văzut în cutia respectivă. Iar parfumul vine așa într-o sticluță destul de puternică, este destul de greoaie și, cum vă spuneam, e cumva translucidă. Îmi place foarte mult că au aici pe mijloc numele brandului, designul este unul plăcut și inscripția numelui este cumva în relief și pulverizatorul. O să închid prima dată capacul, avem brandul și pe capac, de altfel, și este lemn. Lemn, nu e plastic, este lemn. Hai să vedem cum arată așa și la voi. Un parfum drăguț, un parfum de colecție și de altfel arată foarte bine prezentarea lor. Acum urmează să-l și testez, pentru că v-am spus, am ales ceva care să fie un pic diferit față de ceea ce am. Pentru că ei spun că acest parfum este inspirat în afara porților templului după ce a plouat pe munte. Și hai să vedem dacă miroase așa cum spun ei. O să mă fac direct pe mână cu câteva pufuri. Aștept așa un pic să treacă mirosul puternic de la început. Da, să știți că miroase, este un miros foarte specific, unui locaș, să zic așa, sacru. Nu simt foarte multe condimente din acestea de temple și așa mai departe, pentru că știți, dacă ar fi doar acest miros, ar fi unul foarte puternic și destul de greoi, dar are parcă ceva în compoziție și destul de citric. Asta este super interesant, pentru că aș vrea să vedem dacă avem citrice în compoziție. Avem citrice, deci nu credeți-mă că de când am primit colaborarea cu ei, am uitat notele parfumului, nu mai știam. Dar da, am simțit foarte bine, este un miros chiar în afara ariei mele de parfumuri, dar îmi place. Și la vârf conține așa: mandarină, grapefruit și piper negru. Mandarina și grapefruitul este într-adevăr ceea ce se simte citric, așa nasul meu sesizează, dar și piperul îl simt acolo din plin, mai ales că este la vârf și se simte la început. La mijloc avem lemn de cedru, lemn de santal, la bază vetiver, ambră și mosc. Sunt curioasă după o 10 minute cum se simte și o să revin probabil la voi cu păreri. Dar este un miros foarte plăcut, cald cumva și condimentat clar. O să mă fac așa și pe păr, pe gât, pe păr și pe zona aceasta a rochiței. Și cât rezistă o să vă spun probabil după câteva zile să îl mai testez. Are 100 de mililitri, ceea ce înseamnă că va ajunge destul de mult. Și îl voi pune cu mare drag la mine în colecție. Poate în parfumurile pe care eu le folosesc mai mult timp, sau foarte bine ar arăta aici. Chiar s-ar încadra foarte bine. Acum nu se vede super bine cadrul pentru că este lumina altfel, dar ar merge și pe bibliotecă. Cred că designul este conceput în așa fel încât să arate bine oriunde îl pui. Și pe bibliotecă, și pe o masă de toaletă, și pe birou. Îmi place mult cum se prezintă și da, mirosul nu este unul foarte puternic, ceea ce îmi place,
Pentru că nu mi-ar fi plăcut să se simtă notele acestea ale templului foarte puternice, că ar fi fost destul de greoi pentru noi europeni. Dar se simt bine și citricele, ceea ce mă bucură și abia aștept să văd cum se prezintă pe piele, pe pH-ul meu și cât timp o să se simtă mirosul. Siajul vreau să-l descoper și persistența. Dacă vreți să vedeți despre ce este vorba, să citiți mai multe detalii despre parfum, pentru că brandul de asemenea au trecut foarte multe detalii pe site pentru acest parfum și aveți acolo multe chestii de descoperit, așa că o să vi le las și eu în descriere. E foarte ușor de comandat, de asemenea și transportul este gratis peste o anumită sumă, peste $60 și puteți să comandați din Europa și dacă sunteți în Germania, Italia și așa mai departe, chiar și în America sau Asia. Așa că dacă sunteți curioși și voi de mirosul acesta al muntelui după ce a plouat, cumva în afara poluării, în afara orașelor, singuri, liniștiți, eu m-aș duce și spre o cabană, timp în care citesc ceva, sunt într-o pauză de cafea, apropo, dar și de relaxare. Am aici cafeluța, mai lipsește să fiu pe vârf de munte și la o cabană. Cam așa se simte parfumul, dar un pic mai puternic, ceva sacru în peisaj pe acolo, pentru că avem și notele acestea inspirate din China, din templele chinezești. Să ne fie de bine și la cafea și la parfum și acestea fiind spuse, trebuie să ne facem treburile în continuare pentru că nu ne-am terminat ziua. După cum se vede, e o lumină afară, da, nu se vede la voi. E o lumină afară, este cald, e bine și vreau să mai fac câteva lucruri, să merg în Pepco, să-mi fac treburile și să mă ocup și de Bebelina, pentru că a fost afară cu soțul și a început un pic să plângă, dar mă ocup și de ea. Așa, spuneți-mi, să vă uitați la mine, spun, nu zâmbiți, vă rog frumos, nu râdeți acum, că nu râdem. Spuneți-mi, de ce nu dormim la dumneavoastră în pătuț? Și veniți la mine în patul mare. Păi da, eu mă pun să dorm în pătuțul tău. Păi și atunci tu de ce vii în patul meu? Spune-mi. Da, n-ai nicio treabă. Nicio treabă, nu mă râzi. Bă, bombonică, nu mă râzi. Spune, de ce râzi? Că eu acum te iau la întrebări. Tu să-mi răspunzi mie de ce nu dormi. Spune-mi. Poc și poc. Vai, dar de ce zâmbești așa de drăguț? Că eu acum am venit să discutăm. Uite, pe bombonică se uită la lumină. Încerci să vorbești ceva? Spuneți-mi mie dacă eu mănânc dumneavoastră obrăzorii, ce o să ziceți? Și năsucul, și gurița și mânuțele astea cu care dai așa toată ziua și piciorușile, uite-te că te-ai pus în oblică pe pătuț și eu te-am pus drept. Uite cum te-ai întors dacă ai dat din picioruș așa. Mai, păi tu, păi eu trebuie să te supraveghez toată ziua. Uite, ți-am pus proptă acolo și uite cum ai venit. Păi eu ți-am pus proptă într-o parte, tu te-ai întors în cealaltă parte. Vai, fetița mea. A crescut fetița. Ce frumoasă e. M-am apucat de aranjat și dulapul ăsta de sus pentru că vreau să-l fac dulap de al ei, căci jos deja s-a umplut și sus să pun lucruri de ale bebelinei noastre dulci. Și eu am aici un raft folosit, o să vreau să-l mut în partea aialaltă și rest tot dulapul ăsta, piciorul să fie a ei, ca să nu ne tot punem în alte locuri lucrurile. Aici bebelinul de față, ce ziceți, face baloanie și nu vrea să doarmă, dar ea de fapt vrea să doarmă, dar ghiciți cum, uitați așa în brațe. Așa că o să-i o dau soțului și o să stea cu ea. Eu o să-mi fac repede aici treaba la dulap.
M-am îmbrăcat ce scumpă e. Așa că hai să ne apucăm de treabă. Chiar dacă m-am îmbrăcat frumos, nu e nicio problemă, că nu mă deranjează acest lucru. O să mă cațăr pe un dulap. Și aici jos nu o să umblu, pentru că lucrurile ei sunt deja puse frumos. Aici mai aveam eu ceva, dar este la spălat. Și ce vreau să fac este, de fapt, să umblu în partea de sus. Mai este un raft acolo sus, dar nu se vede. Acela va fi al ei, ăsta și ăsta. Nu se vede, sunt de fapt două rafturi în sus. Ăsta din mijloc nu o să fie al ei, pentru că o să fie așa liber. Aici sus vedeți că mai e un raft. Ăsta din mijloc și acesta. Eu o să dau toate parfumurile, agentele și ce mai am eu aici la o parte, o să le mut aici și o să-i fac locul ăsta al ei. Rochițele și ce mai are pe aici, papucei, o să-i pun în partea de jos ca să fie mai ușor accesibil și pe partea de sus probabil că o să pun gecuțe, ceva ce nu poartă ea foarte des, dar deși acum suntem în sezonul rece, încă nu am apucat să-i dau geci, dar va fi vremea. Și ca să nu le mai țin înghesuite jos, o să le pun pe partea asta, îi le fac partea ei. Așa că hai să trecem la treabă, să nu mai zăbovim, pentru că am ceva de făcut și soțul are și el de lucru și facem așa cu schimbul cu prințesica noastră, că na, până adorme durează câteodată și o oră. Dar ne adaptăm așa cum dorește ea. Searching for something that ain't lost. Have we got our lines crossed? We're wasting time on stuff that doesn't really matter, while wishing for something better. I try to fix things that weren't broken, misunderstandings and words unspoken. We fall apart and I won't dare to say, do you feel the same way? Maybe you don't wanna know, but you don't see what you have in front of you. Or maybe I'm not enough for you, so maybe I should go. If I had known from the start, this wouldn't have ended with broken hearts. Cause I don't wanna waste my time. Same way, then don't pretend that everything's okay. Don't string me along the way you do. Just let me get over you. Maybe you don't wanna know, but you don't see what you have in front of you. Or maybe I'm not enough for you, so maybe I should go. If I had known from the start, this wouldn't have ended with broken hearts. Cause I don't wanna waste my time, no. Până mi se mai adună haine de pus acolo pe raftul ăla, pentru că aici deja s-a umplut, am pus și acest peștișor auriu care îndeplinește dorințe, apropo, l-am pus și pe el acolo. Până se adună haine de pus sus, o să așez așa frumos recipientele astea pentru apă, ceai, le pun într-un colț, nu le las așa, ca să fie clar că ăla e raft pentru Bebelina. Și da, e posibil ca acolo să-mi pun lucruri, ustensile de ale ei, nu neapărat doar hăinuțe. Vedem ce se adună între timp. Dar v-am spus, sunt super mulțumită și acum vreau repede să-mi pun și lucrurile mele și cam atât. Așa se prezintă dulapiorul Bebelinei. Am pus și pamper și totul este în regulă. Pam, aici mai am loc. Mi-am organizat treaba și mai am loc de pus un set de badiuri. Ia ce proptă a pus soțul meu.
perina mea. Mi-a luat perina de pe pat a mea și a pus-o lateral și acolo un prosopel ca să nu se poată da stânga-dreapta. I-a pus aici un iepuraș, iepurașul pe care l-are ea aici ca jucărie. Și uitați ce atentă se uită și zâmbește, de multe ori și vorbește. Foarte drăguțică. Ăsta e badiu cumpărat din Pepco, că vă ziceam. Și e un pic mare așa la mâneci, dar nu-i bai, are numărul 68, este ok. Și are pe ea pantalon cu dinozauri. Și aici un iepuraș care este pus suspendat de pătuți. Și uite ea ce se joacă. E gu-gu-gu? Ai văzut că te filmezi? E gu-gu-gu? Cine a văzut că o filmezi? Ha? Fetița mea. O să las aici lucrurile astea așa, nu mă mai ocup de ele, nu mai am timp să le pun aici sus și o să mă le fac în altă zi. Bine, am timp, aș putea să fac diseară dacă doarme fetița, dar trebuie neapărat să fug în oraș pentru că nu pot să mai am în momentul. Și aici am și cutia. Am preferat să țin parfumul momentan în cutie până mai testez să văd ce și cum despre el și să-i găsesc locul. Miroase deja un pic altfel, se simt notele din mijloc și s-a mai estompat cumva mirosul acela de templu, să zic așa, mirosul sacru. Și să știți că s-ar potrivi foarte bine și într-o seară cu lumânărele aprinse, depinde ce lumânărele, eventual fără miros, dar să fie cumva o lumină difuză, becurile stinse și lumânărelele aprinse, eventual beculețe și așa mai departe. Asta mi inspiră mie și eventual să ne uităm la un film, dar da, cam așa, dacă îi să stăm în casă într-un apartament în bloc, becurile stinse, lumânărele aprinse, beculețe pornite și un film bun. Câteva de rufele bebelinei la uscat, zic câteva pentru că n-au fost așa de multe în coșul ei și le-am spălat și sunt ok. Bebelina iară vorbește, stați să mă duc să văd dacă e ok. Zilele trecute, adică ieri, am spălat covorul cu BioCarpet și îmi place tare mult. Șampon pentru covoare și tapiserii. Și îmi folosesc odată la ceva timp ca să nu-mi duc totdeauna covoarele. L-am spălat. O să-mi refreșuiesc rujul și am plecat. Hai să vă arăt ce păpuci m-am gândit să iau la rochița asta. Și anume pe acestea, care sunt cu un pic de toc, dar nu mă deranjează, pentru că nici nu pot să mă duc chiar în Adidas complet cu rochița asta. O să iau pantofii ăștia. Așa că peste 2 minute sper să pot să plec și eu. 5 minute, că trebuie să o schimb pe fetiță și după aia plec. Uite, un cadou. Am făcut-o de data asta, DM, Oriflame și Pepco. Oriflame acum a ajuns. Ce fericită sunt, nu ai idee, sunt foarte fericită. Am ajuns acasă din deplasare, am stat în oraș o oră 40, abia am așteptat să ajung acasă. Că bebelina mea am zis că poate plânge, dar ea a dormit de fapt, ceea ce este super bine și acum s-a trezit, vorbește, i-am făcut băiță între timp, am îmbăiat-o și am schimbat-o și miroase tare bine, cum și eu de altfel. Să știți că parfumul încă persistă, îl simt, am fost prin oraș și simțeam când bătea vântul, că acum bate ceva vânt, și simțeam mult mai diferit decât mai devreme. A persistat deja de câteva ore și se așează mai blând cumva. La început e foarte dark, să zicem, și mai ulterior devine un pic mai blând. Nu se mai simte chiar atât de întunecat și atât de pregnant, dar nu se simțea foarte tare condimentele, nu se simțeau nici la început, dar acum cumva s-a așezat și mai și îmi place, chiar îmi place mai mult cum se simte acum decât atunci când m-am dat, ca idee, vă spun ca să știți. În cazul în care vreți să-l achiziționați, să știți că se schimbă mirosul pe parcursul timpului. Lucrurile din DM
vreau să vi le arăt într-un alt video pentru că sunt multe și mi-ar lua ceva timp să le filmez. Sunt așa în două plase și aș lungi prea mult clipul și la fel și Oriflame-ul pe care am cumpărat câteva lucruri de Black Friday pentru pus sub brad. Dar am avut și pentru cineva, mi-a plătit, nu-i cadou, mi-a plătit, eu i-am pus pe comandă și vine să-și ia ce a comandat. Hai să vă arăt ce am cumpărat din Pepco, pentru că după asta am mers, dar până la urmă am intrat și în DM, pentru că erau reduceri destul de măricele și cadouri. O cremă, dar în rest pentru reducere am intrat. Hai să vă arăt ceva. Soțul meu a luat această păturică din Pepco zilele trecute. Este o pătură tip sac, dar eu nu o învelesc pe bebelină în sac, ci doar așa pun peste. E cu pomi, cu copaci, animăluțe, cerb, vulpe, iepuraș, urs polar și e tare drăguț așa. Și aici nu are, este doar culoarea, dar arată foarte bine. A fost 30 de lei aproximativ și cu 20 și ceva de lei a luat două badiuri, adică un set de două badiuri, un ivory și un roz. Rozaliul acesta este foarte frumos, parte peste parte, m-am bucurat tare mult când am văzut că este parte peste parte și e numărul 68 pentru că așa îi dăm bebelinei. Mai are și 62 pe care îi poartă și îi vine, dar nu o să-i mai vină chiar multe zile. Și este cu mânecuțe lungi, fără pantalonaj. Va trebui să-i mai cumpăr eu niște pantalonaj, că nu prea mai avem care să-i vină. Așa, eu ce i-am cumpărat? El a cumpărat de vreo 50 și ceva de lei și eu i-am luat pentru bebelină de 25 de lei, super, ceva super pentru pusul brad. Dar am cheltuit astăzi în Pepco 63, cam așa de lei, pentru că am mers după cutie de depozitare. Am zis că iau două, dar am luat doar una, că este mare. N-am găsit mop, am vrut să iau rezervă de mop, n-am găsit nimic și nici umerașe cum ne plac nouă, așa cu striații pe ele, n-am găsit, erau doar din acelea fine. Așa că din Pepco am luat 3 lucruri. Ia ce râde bebelina mea, mă aude pe mine, doamne, doamne. Am luat o lumânare cu 6 lei 50 cu ginger tonic. Cum îi zice la ginger? Că tot uit. Chestia aia de pus în ceai. Nu vine acum în română, tot timpul am lapsusul acesta. Fetița mea urlă toată ziua. Ia, trebuie să o iau că se uită la mine. Ea de fapt vorbește cu mine. Așa arată lumânarea, 6 lei 50. E cu căpăcel și cu un singur fitil. Nu se poate, nu se poate. Hai să o luăm în brațe, că nu se poate. Ia, hai să vă arăt pe cineva. Ce se bucură când mă vede că o iau. Ce se bucură fetița. Vai, ce se bucură fetița când mă vede că o iau. Uite cum îi stă părul. Numai ce am un băiat. Ia, cu cine vorbeai tu așa? Cu cine te argumentai? Aici, uită-te. Uită-te aici, mama. Mama, aici la degetul ăsta meu. Mă, spune cu cine te argumentai. Spune-mi cu cine te argumentai. Spune-mi cum se zice în română ginger. Hai, spune-mi, fetița mea. Uite ce freja ai. Trebuie să fim cu un pieptăn, să te pieptăn. Cum îi spune în română ginger? Din ăla de pus în ceai, dar am uitat să îi zic. Așa, am luat o singură cutie de depozitat hainele ei și este pliabilă, ceea ce mă bucură. A costat 25 de lei. Ce tot faci, mămică, acolo? 25 de lei. Și este mare, mare. Uite ce body frumos i-am dat acum după băiță. Are și mâner aici sus. Oh, mânerul ar fi jos, de fapt. Nu, lateral, da? Și pe partea de pe fund o să îi pun un material mai fix. Și pe ăla l-am primit, uite la aici. Și s-a făcut cutie. Super tare. Super, super tare. Și este mare, ceea ce mă bucură. O să-i pun toate hainuțele care îi rămân mici ca să îi le depozitez frumos așa. Și lucrul pentru ea de pus sub brad, dar îi mai cumpăr, nu doar acesta, doar că mi-a plăcut tare mult, tot 25. Mama, ușor, 32 de lei scrie. Ușor, mama, că pici dacă faci așa. Este un ren din cap până în picioare. Să știți că în Pepco găsiți. Este cu pantalon din astea cu tot cu botoșei, cu formă de ren, din astea cornițe. E îmblănit, foarte frumos, pentru decembrie o să îi se potrivească și gluga. Este tot cu cornițe.
Are și ochișor și bot. Drăguț de tot. Deci sper să-i placă tare mult. O să-i pun sub brad, evident că ea nu va înțelege, dar voi înțelege eu. Uite ce frumos arată. Și am cumpărat numărul 68 pentru că sigur o să-i fie bun numărul 68 în decembrie, adică peste o lună și un pic. Dragilor, acestea fiind spuse, o să facem un alt clip cu cumpărăturile de la DM și Oriflame de Black Friday, pentru că vedeți că nici ea nu mai are stare și trebuie să mă joc cu ea. A vorbit într-una de dimineață până acum, într-una, când nu a dormit, într-una a vorbit. Nu știu ce se întâmplă, dar vorbește fetița mea cum nu se poate. Uite, și acum vrea să fie băgată în seamă. Ea nu vrea să o lăsăm așa singurică. Ea vrea să fie băgată în seamă, să vorbească, să gângurească, să râdă. Atâta râde, se-i prăpădește de râs. Fetița mea e un copil foarte fericit. Nu știu cum să vă explic, dar e așa de fericită și mă bucură tare mult. Uite. Prinses! Mai prinses, ce faci, mama? V-am pupat, dragilor, vă doresc numai bine, zile frumoase și fericite. Să știți că în Pepco găsiți lucruri de bebeluși pentru Crăciun la prețuri medii și mici și mai mari, depinde ce anume vreți să luați. Am văzut seturi drăguțe, dar am zis că mai încolo o să mai cumpăr câte ceva pentru ea, să vedem ce și cum, abia aștept. V-am pupat, vă doresc numai bine, să aveți zile frumoase, senine și călduroase. Pa, pa!